Suntem onorați să-l avem în România pe profesorul Moon. Are 3 titluri de profesor la 3 universități de renume, 2 din Statele Unite și una din Coreea, în Seul. Ne va povesti dânsul mai multe personal. Este pentru prima dată când l-am invitat să facem și un curs practic în tehnica și în filozofia de tratament pe care a îmbunătățit-o foarte mult de-a lungul anilor. Este inventatorul, să spunem, a unui dispozitiv care ajută maxilarele, mai ales maxilarul superior al feței, practic bolta palatină, să fie lărgită substanțial și într-un mod sigur. Este nume în ceea ce înseamnă domeniul nostru, adică ortopedie dentofacială, pentru că ortodonție înseamnă îndreptarea dinților, ortopedie facială înseamnă intervenția asupra oaselor maxilare și suntem foarte încântați că putem să introducem în România tehnica lui și să beneficieze și pacienții români de inovațiile pe care el le-a descoperit și le duce la, la culmi tot mai înalte în Statele Unite. So unfortunately, people think of it as new, but this really began back in 2004. So it's almost 20 years of evolution. So maybe new to Romanian doctors here, but in old days, expansion means you use the teeth as anchor and try to split or widen the upper jaw. But naturally, since you're pushing against the teeth, a lot of side effects came with it. But by incorporating a bone anchor to our expansion device, we were able to get pure skeletal movement without all the dental side effects. At the beginning, it was mainly to enlarge the size of the upper jaw, but now we're beginning to find out there are other consequences that could be helpful physiologically, such as winding the nasal cavity and loosening the perimaxillary sutures, that we're able to move the maxilla in forward direction, not just the width-wise. So we have discovered a lot of new frontiers, and this effort is continuing. So in old days, when we just simply pushed against the teeth will move, and most of the time you don't want that. So when teeth move in an adverse way, it could be periodontal issues and many other issues, but we can completely avoid that, and not only avoiding, we can actually improve it. So it's basically this seems like a small little tool gadget, but it does a lot for betterment of treatment. I mean, obviously we're orthodontists, so our main focus initially were teeth, but then it became orthopedics because in order to treat teeth, you have to treat the underlying bone. When you treat the underlying bone, it's related to the rest of the skull, and the rest of the skull is related to the rest of the body. In order to provide the most optimal best treatment, you can't do it alone. You have to communicate, you have to work with other specialists. Dinții înghesuiți, în general, sunt doar un simptom că sunt alte probleme în spate, problemele însemnând o incorectă dezvoltare la nivelul maxilarelor. Deci maxilarele sunt mai mici și noi, ca să putem să aliniem dinții corect, să nu trebuiască să extragem dinți în scop ortodontic, practic acționăm direct la unde este sursa problemelor la nivelul maxilarelor. Până acum se practica o expansiune dentară, adică era așa zisul disjunctor popular, pe care probabil mulți dintre părinți, copii l-au avut în gură, un disjunctor care se lipea pe dinți și, într-adevăr, așa cum spunea și profesorul, forța se transmita prin intermediul dinților. Maxilarul superior este, dacă ne imaginăm așa, un bloc de Lego compus din mai multe piese, unite între ele și atașate, fixate pe baza craniului. Practic, cea mai importantă sutură este pe linia mediană și este ca un fel de puzzle 3D. Cu creșterea în vârsta copiilor, evident că sutura devine tot mai rigidă, oasele corpului devin tot mai rigide. Deja în jurul vârstei de 9-10 ani, sutura se rigidizează, iar după 20 și ceva de ani devine, hai să spunem, lipită de-a dreptul, foarte greu de manipulat. Și atunci, profesorul Moon a inventat ceea ce se cheamă MSE, de la Maxillary Skeletal Expansion sau expansiune maxilară scheletală pe limba noastră, un dispozitiv care se ancorează în osul maxilar, iar toată forța practic se transmite pe oasele palatine astfel încât sutura să se deschidă, să se desfacă
ceea ce duce la o protejare a parodonțiului și a dinților atunci când punem forța prea mare pe dinți, suferă fie rădăcinile, fie osul și chiar tot țesutul care susține dintele și este un efect negativ. Evităm, practic, efectele negative expansionând direct la nivelul suturii. Yeah, I get that question a lot. What is optimal age? But it's really depends on what problem patient presents with. So to me, having some chart of what age to what age is silly because everyone presents with a different problem. So I never really consider chronological age. If a very young patient needs it for whatever particular reason, I do it. What does it mean young? Let's say one patient that I treated was a very, very young patient, but this is not norm. This is exception to the rules. But the patient was about 4 years and 6 months old. But kid had primary dentition, huge underbite. Maxilla was very deficient in all 3 dimensions and has a severe airway obstruction, nasal airway obstruction. So I thought, what would I do if this was my kid? Just keep waiting until older age and have a kid suffer, or to try something. So I tried MSE and protraction, and it worked out beautifully. But again, this is not normal cases. But in some severe cases, if I feel that my intervention can help, with function as well as the overall health, why not? So I don't really look at the age. But on the other hand, the other end of the extreme, would I try to expand somebody in 60s and 70s? I've done people in 60s, and I'm not saying it always works, but it works enough times that I wouldn't hesitate to try. Great. Yeah. So age doesn't matter to me. So it's a long spectrum. But a lot of people tend to misunderstand when I say this. I'm not promoting everyone expanding somebody at 4. It's a case by case, you have to evaluate whether patient can benefit or not. În România, din nefericire, riscul de carii este foarte mare. Copiii își pierd dinții de lapte foarte devreme și atunci, de foarte multe ori, ajung părinții cu copiii la noi și ne trezim că nu avem pe ce să punem un dispozitiv mai clasic, să spunem, și atunci suntem obligați să ne ancorăm pe maxilar. Este un lucru mai nou în România. În schimb, eu practic treaba asta pentru că am fost trăinuită în Paris și în Madrid, pentru că dânsul practică și face cursuri în întreaga lume. Noi practicăm asta deja în România. L-am invitat să trăinuim mai mulți medici, tocmai pentru că dorim ca lumea să beneficieze. Am introdus pentru prima dată principiul aici, sunt și directorul programului MSE aici în România, așa că ne dorim să-l invităm mai des și să învățăm cât mai multe de la profesorul Moon.